Salutare Bevali și bine v-am găsit la un anunț foarte important. Nu e așa de important, vreau să vă anunț o chestie. Mitu, a.k.a. vărul meu, a.k.a. ZXKVB, a.k.a. fratele lui Ionuț, a.k.a. Mitu XD pe YouTube și-a făcut și el canal, adică s-a luat după vărul meu și după mine, a vrut să facă și el canal. Bă, sincer, nu mă gândeam că o să-și facă canal de YouTube, dar iată că a venit momentul ăsta, pentru că zicea vărul meu că bă, ăsta nu cred că își face canal, că dă cu rage-uri. Nu uitați că și-a făcut canal de YouTube. Uitați, are 4 like-uri, 8 abonați, e destul de bine pentru el. Și vă aș treceți pe canalul lui, să scrieți voi aici de la Shadow sau un like, un comentariu pozitiv, ceva, să vă abonați, să apăsați pe clopoțel și da. Bun, cam atât a fost cu acest mic anunț. Eu am fost Shadow și ne auzim data viitoare. Pa, pa!